Biblia în versuri. Adaptare de Ioan Ciorca. A doua carte a lui Samuel sau a doua carte a împăraților. Domnia lui David, capitolele 5-8. Capitolul 5. David împărat peste tot Israelul. Versetele 1-5. Tot Israelul a trimis soli la Hebron, care i-au zis lui David: uită-te la noi și ai să înțelegi apoi că os din osul tău suntem, carne din carnea ta și avem același sânge. Bună oară, când împărat odinioară Saul fusese, tu erai acela care îi povățuiai, strângând întregul Israel în jurul tău. Atunci, astfel, ți-a vorbit Domnul Dumnezeu: tu ai să paști poporul meu și căpetenie ai să fii peste a lui Israel copii. Bătrânii toți din Israel veniră la Hebron la el și un legământ au încheiat, ungându-l ca și împărat în fața Domnului, astfel peste întregul Israel. 30 de ani el a avut când împărat a fost făcut și 40 de ani a stat în Israel ca împărat. Doar 7 ani și jumătate în a Hebronului cetate, David în Iuda s-a aflat și a domnit ca împărat. 33 s-au dovedit ani în care a domnit peste Israel așezat și peste Iuda ca împărat. Cucerirea Ierusalimului. Versetele 6-10. David și cu oștirea lui spre a Ierusalimului cetate în urmă a pornit să alunge neamul Iebusit, care în țară locuia. Poporul țării îi zicea lui David: să nu îndrăznești cetatea să o cucerești, căci și ologii îți vor sta și orbii împotriva ta. Prin solii pe care i-au trimis, ei îi dădeau de înțeles că el nicicând nu va putea cetatea lor ca să o ia. David și oștirile armate în Asionului cetate intrară și au cucerit-o, iar de atunci toți au numit-o drept cetățuia cea pe care David în stăpânire o are. David, când spre Sion s-a dus către ai săi, astfel a spus: atunci când noi ne vom bate cu iebusiții din cetate, pe orbi și șchiopi să îi luați și în canal să-i aruncați. Din ziua aceea se și spune: orbul și șchiopul nu vor pune piciorul în casa Domnului. David, în cetățuia lui s-a așezat, a întărit-o cu ziduri și a împrejmuit-o. Ea-i cetățuia cea pe care David în stăpânire o are. Milo, cetății i s-a spus, și cetățuie e tradus. David se întărea mereu, iar al oștirii Dumnezeu neîncetat îl însoțea în tot ceea ce el făcea. Casa lui David, versetele 11-16. Hiram, cel care împărat era în Tir încoronat, la David sol a repezit, prin care el i-a dăruit lemne de cedru și tâmplari să le cioplească și pietrari. Ei pentru David de îndată făcură o casă minunată. Atunci David a știut că Dumnezeu îi este scut și că întărită e prin el împărăția în Israel. David și-a mai luat apoi și câteva neveste noi, precum și multe țitoare dintre femeile pe care Ierusalimul le-a avut. Acestea toate i-au născut feciori și fete negreșit. Iată ce nume au primit: copiii care îi dobândise când la Ierusalim venise. Primul, Șamua, e numit, Șobab al doilea a venit, Natan apoi s-a întrupat, fiind de Solomon urmat, Ibhar și Elișuas cei care veniră după ei, Nefeg și Iafias la rând și Elișama apoi urmând, cel ce se cheamă Eliada, Elifelet sfârșind Pleiada, de fii care i s-au născut lui David când a fost făcut peste Israel împărat și la Ierusalim a stat. Biruințele asupra filistenilor. Versetele 17-25. Vestea că David a ajuns ca împărat să fie uns peste întregul Israel, iute s-a întins și în acest fel toți filistenii au aflat. Atunci ei l-au căutat, dar David știrea a primit și în cetățuia a venit. În Valea Refaim chemată s-a răspândit oștirea toată a neamului de filisteni. Văzând mulțimea de oșteni, David pe Domnul l-a întrebat: să merg acum să mă bat cu oastea filistenilor? Am să înfrâng oștirea lor? Domnul a zis: du-te, căci eu am să te însoțesc mereu, pentru că am găsit cu cale pradă să-i las mâinilor tale. Cum Domnul zise, a făcut David atunci și i-a bătut pe filisteni, în locul care Baal-Perațim drept nume are. David în urmă a vorbit: Domnul acum i-a risipit pe ai mei vrăjmași din fața mea. Ei au fugit asemenea apelor ce se rup. Astfel el a numit locul acel Baal-Perațim, care-i tălmăcit, șesul rupturii e numit. Idolii ei și i-au lăsat fugind, iar David i-a luat.
În Valea Refaim apoi s-a strâns din nou pentru război, tot neamul filistenilor. David, văzând numărul lor, lui Dumnezeu i-a cerut sfat, iar Domnul i-a răspuns de îndată: nu te sui împotriva lor, ci în spatele oștirilor să te așezi cu oastea ta. Acolo tu vei aștepta până când ai să auzi vuie de pași trecând prin duzi. Atunci doar să te grăbești și la război să te pornești, căci Domnul însuși va lupta în acel ceas în fața ta și va zdrobi pe filisteni. David și cu ai săi oșteni, cum a zis Domnul, a făcut. Pe filisteni ei i-au bătut de pe la Gheba începând și până la Gezer ajungând. Capitolul 6. Chivotul la Obed Edom. Versetele 1-11. David a adunat la el pe cei aleși din Israel. 30.000 se dovedeau oamenii aceștia că erau. Când toți la sine au venit, spre Bale Iuda a pornit David cu ei ca să se ducă și de acolo să aducă grabnic chivotul Domnului, pentru că sfântul nume al lui în fața sa era chemat, iar Domnul este așezat în cercul heruvimilor, fiind Domn al oștirilor. Chivotul ei, când l-au luat într-un car nou, l-au așezat. Abinadam fusese cel care a avut grijă de el. Chivotul în casa lui a stat și pe un deal el s-a aflat. Cei care carul cârmuiau, Uza și Ahio erau. Lângă chivotul Domnului, Uza mergea. În fața lui sta Ahio, iar după el David și întregul Israel. Cântându-i Domnului mergeau, iar instrumentele erau din lemn de chiparos făcute. Cântau cu harfe și alăute, cu fluiere și cu țambale și cu timpane pe-a lor cale. Când tot alaiul a sosit în locul care s-a numit Câmpia lui Nacon, deodată carul cu boi s-a legănat. Uza atunci a întins mâna în grabă și a aprins chivotul ca să-l sprijinească, iar boii să nu îl trântească. Dar Dumnezeu, când l-a zărit, s-a mâniat și l-a lovit pe Uza pentru al său păcat. Îndată jos el a picat lângă chivotul Domnului și a murit în fața lui. Văzând ceea ce s-a întâmplat, David adânc s-a întristat, căci Dumnezeu l-a pedepsit pe Uza, care a murit, rupt în bucăți în locul acel. Și pereți Uza, atunci el, drept nume locului i-a pus, sau ruperea lui Uza spus. După tot ce s-a petrecut, David de Domnul s-a temut și a întrebat speriat: cum vine chivotul Domnului la mine? Cum intră el? Cum va putea să-și ia apoi în casa mea? N-a vrut ca în cetatea lui să ia chivotul Domnului și astfel el l-a dus la Gat. Obed Edom era chemat omul cel care a primit chivotul și l-a găzduit. 3 luni chivotul Domnului a poposit în casa lui, iar pe Obed Edom din Gat Domnul l-a binecuvântat, apoi cu toată casa lui din pricina chivotului. Aducerea chivotului la Ierusalim. Versetele 12-23. David a prins iute de veste de toate lucrurile acestea, căci slugile l-au înștiințat. Domnul l-a binecuvântat pe Obed Edom și casa lui din pricina chivotului. În mare grabă a pornit să ia chivotul. L-a suit în urmă în cetatea lui, fiind de-a lungul drumului de întregul său popor urmat, care scotea neîncetat tari strigăte de veselie, cuprins de o mare bucurie. Atunci când David a văzut că 6 pași doar au făcut oamenii care au cărat chivotul, un semnal le-a dat și tot convoiul s-a oprit. Un bou acolo au jertfit și un vițel în fața lui pentru cinstirea Domnului. David apoi a îmbrăcat efodul cel din in lucrat, jucând din răsputeri mereu pentru al său Domn și Dumnezeu. În felul acesta au suit chivotul și l-au însoțit cu trâmbițe, cu veselie și chivotă de bucurie. Chiar când chivotul Domnului pătrunse în cetatea lui, Mical acasă se găsea și pe fereastră ea privea. Când l-a zărit pe împărat lângă chivot, cum a jucat, în inimă a și simțit cum că dispreț i-a încolțit față de el. David a dus chivotul și într-un cort l-a pus, pe care anume l-a înălțat spre a fi chivotul așezat. Arder de tot când a sfârșit lui Dumnezeu l-a dăruit, precum și daruri cu menire de jertfe pentru mulțumire. Apoi a binecuvântat întreg poporul adunat în numele Domnului lor, al Domnului oștirilor. La toți în urmă a împărțit câte o pâine. Negreșit a dat și o bucată mare de carne pentru fiecare. O turtă de stafii de iar el le-a mai dat la toți în dar. Întreg poporul mulțumit spre casă a plecat grăbit. Când totul fost a încheiat, David spre casă a plecat, voind înainte să se așeze ca să și-o binecuvinteze. Mical în față i-a ieșit și în felul acesta i-a vorbit:
Cu câtă cinste s-a purtat a lui Israel împărat astăzi când s-a descoperit și dezbrăcat, adânțuit în fața slujitoarelor care sunt ale supușilor pe care împăratul îi are. Uimită sunt de-a ta purtare, căci numai omul de nimic face așa. Ce pot să zic? David i-a spus nevestei lui: iată că în fața Domnului, care m-a ales și care, mai sus decât e tatăl tău, m-a pus, făcându-mă în acest fel mai mare peste Israel. Jucata-mi eu și vreau să zic, precum că și mai de nimic, am să mă arăt și că doresc de acum să mă înjosesc mai mult în ochii mei, căci știu că în mare cinste am să fiu apoi în ochii tuturor și chiar în ai slujnicelor de care tu mi-ai pomenit. Mical, apoi, cât a trăit, n-a mai putut prunci a avea, căci stearpă rămăsese ea. Capitolul 7. David dorește să zidească o casă lui Dumnezeu. Versetele 1-16. Când împăratul a locuit în casa lui și a primit odihnă de la Dumnezeu, care l-a izbăvit mereu de ai săi vrăjmași, el l-a chemat la sine pe Natan de îndat, care era supusul lui și un proroc al Domnului, zicându-i astfel: mă gândesc că astăzi, când eu locuiesc într-o clădire minunată, chivotul Domnului stă, iată, tot într-un cort și nu e bine. Domnul este mereu cu tine, a spus Natan. Poți să lucrezi exact așa după cum crezi. Cuvântul Domnului s-a dus în miez de noapte și a spus către Natan: să te pornești la David ca să îi vorbești. Iată ce-i spui robului meu. Așa vorbește Dumnezeu. Tu crezi oare că reușești mie o casă să-mi zidești, în care în urmă eu să vreau să intru în ea să stau? Dar află că eu negreșit în casă nu am locuit din ziua în care l-am luat pe Israel și l-am scăpat din al Egiptului ținut. Eu nicio casă n-am avut, ci într-un cort am locuit atunci când am călătorit. Prin orice loc umblat am eu, călăuzind poporul meu. Vreodată s-a întâmplat cumva să întreb eu pe cineva: de ce din cedru nu încercați o casă să-mi ridicați, în care apoi să dobândesc putința ca să locuiesc? Spune-i lui David, robul meu: așa vorbește Dumnezeu. De la pășune te-am luat și din păstor te-am ridicat, mai mare peste al meu popor. Eu sunt Domnul oștilor și neîncetat te-am însoțit. Vrăjmașii ți-am risipit, iar numele ți-am înălțat, voind să fie așezat în rândul tuturor cei care peste pământ au fost mai mari. Un loc anume am dat eu pentru întreg poporul meu. În locul acela l-am sădit, căci eu acolo am dorit, netulburat ca să trăiască și nimeni să nu-l necăjească. Așa cum țineți bine minte că se întâmpla mai înainte. Sau chiar atunci când în popor era câte un judecător, de-ai tăi vrăjmași, te-am izbăvit și tihnă eu ți-am dăruit. Domnul acum îți vestește cum că o casă îți zidește. Când zilele ce-s hărăzite a fi de tine viețuite se împlinesc, vei fi luat și lângă ai tăi părinți culcat. Eu am să-ți dau un copilaș și am să întăresc prin ăsturmaș împărăția în Israel. O casă o să înalțe el numelui meu. Eu pe vecie, scaunul său pentru domnie, am să îl întăresc, căci iată, el îmi e fiu și îi sunt tată. De face rău îl pedepsesc și cu nuiaua îl lovesc. Nuiaua, fiva omenească, iar lovituri ce o să primească, tot omenești s-or arăta. Nici când nu se va depărta de a sa casă harul meu, precum s-a întâmplat când eu pe Saul l-am îndepărtat, când al meu har i l-am luat. Și în locul lui văzut ai bine, precum că te-am ales pe tine. Casa și împărăția ta în fața mea mereu vor sta, iar al tău scaun de domnie tare va fi pentru vecie. Rugăciunea lui David, versetele 17-29. Natan la David a venit și în amănunt i-a povestit vedenia ce o avuse și vorbele de Domnul spuse. David atunci a alergat la Dumnezeu și l-a întrebat: O, Doamne, Dumnezeul meu, dar cine oare pot fi eu? Ce însemnătate poate avea o casă cum este a mea, încât pe mine m-ai făcut ca să ajung unde ai vrut, în locul în care acum sunt printre cei mari de pe pământ? Și încă lucrul acest văd bine că prea puțin e pentru tine. Așa după cum îmi vorbești și în viitor tu te gândești la casa mea. Mi-a arătat bunăvoință neîncetat și acum pe mine, care sunt un muritor de pe pământ, mă înveți în ceea ce a privit lucrul ce fi va împlinit. O, Doamne, Dumnezeul meu, mai mult ce pot ca să-ți spun eu? Pe robul tău îl știi prea bine, pentru că mă cunoști pe mine. După cuvântul tău cel sfânt și după inima ta sunt aceste lucruri împlinite și mie acum descoperite. Ce mare ești tu, Doamn, al meu!
Nu este un alt Dumnezeu care să fie ca și tine și am înțeles aceasta bine când auzit-am și am văzut toate pe câte le-ai făcut. E pe pământ vreun neam la fel cum e poporul Israel, care a fost răscumpărat de Dumnezeu când l-a chemat să-l facă a fi poporul lui purtând numele Domnului? Domnul un nume și-a făcut și în urmă toți l-au cunoscut când din Egipt el și-a luat poporul, iar apoi i-a dat o țară mare minunată, din care a izgonit îndată popoarele ce o locuiau și dumnezeii ce-i aveau. Pentru vecie negreșit pe Israel l-ai întărit și Dumnezeu, precum ai vrut, pentru popor tu te-ai făcut. Acum, Doamne, fă să-ți fie rămas cuvântul pe vecie, cuvântul care l-ai rostit față de al tău rob împlinit. Mereu să fie, să veghezi, ca după el doar să lucrezi. Numele tău slăvit să fie în tot pământul pe vecie, să spună orice popor. Iată, Domnul oștirilor, e Dumnezeul cel pe care neamul lui Israel îl are. Veghează, Doamne, casa mea, ca înaintea ta să stea. Căci tu, Doamne, al oștilor și al lui Israel domnitor, mie mi te-ai descoperit și în felul acesta mi-ai vorbit. Necontenit eu te veghez și o casă îți întemeiez. De aceea eu am îndrăznit în fața ta să fi venit să îți aduc închinăciune și să-ți fac astă rugăciune. Acum, Doamne, tu mereu ești singur Domn și Dumnezeu. Tot ce ai spus, tu este sfânt, cuvintele-ți adevăr sunt. Iată că tu te-ai îndurat și al tău har mi-ai arătat, căci prin tot ceea ce ai făcut, mie mi-l faci de cunoscut. Acum, Doamne, mă veghează și casa îmi binecuvintează, să dăinuiască pe vecie și întărită să îmi fie în fața ta necontenit. Tu, Doamne, mie mi-ai vorbit, iar casa mea în veci va sta prin binecuvântarea ta. Capitolul 8. Biruințele lui David. Versetele 1-14. După această întâmplare, David a mers cu oaste mare în contra filistenilor, luând astfel din mâna lor cetatea ce o stăpâneau și capitală o aveau. Pe moabiți i-a mai bătut și o măsură le-a făcut, căci să-i omoare a voit. Cu o frânghie a venit și la pământ el i-a culcat, pe toți. Apoi i-a măsurat cu funia ce o aduse. Gloata aceea ce căzuse, întinsă pe pământul care 2 frânghii în lunguiare, urma să fie omorâtă. Gloata care i-a fost animerită, întinsă pe pământul care, doar o frânghie în lunguiare, a trebuit a fi cruțată. În viață ea a fost lăsată, iar moabiții au fost supuși lui David și la biruri puși. Pe cel chemat Hadadezer, sau altfel spus Hadarezer, David în urmă l-a bătut. Tatăl pe care l-a avut era Rehob și împărat Hadadezer în Țob a stat. Aceste lucruri s-au făcut atunci când David a vrut ca peste râul Eufrat stăpân să fie așezat. 1700 apoi de călăreți după război, David a prins. A mai luat prinși dintre cei care au luptat pe jos. Aceștia se vădeau că 20.000 erau. La caii de trăsură el le-a tăiat venele și astfel numai 100 a păstrat și apoi la care i-a înhămat. Când sirienii au văzut tot ceea ce s-a petrecut, o oaste mare au pregătit și în mare grabă au venit până la Hadadezer să-i dea sprijin în lupta ce o ducea. Îndată David i-a bătut și mulți atunci au căzut din rândul sirienilor, fiind numărul morților dintre ai Siriei copii de 22.000. În Siria Damascului, o straje din oamenii lui, David apoi a rânduit, iar sirienii i-au plătit biruri în urmă tot mereu. Păzit era de Dumnezeu David oriunde se ducea în tot ceea ce el făcea. Hadadezer fosta însoțit de mulți slujbași necontenit. Cei care în slujba lui erau, scuturi de aur doar purtau. David mâna pe ele a pus și la Ierusalim le-a dus. Hadadezer a stăpânit 2 cetăți care s-au numit Betah și Berotai. Din ele, deci din cetățile acele, David a strâns de bună seamă după război multă aramă. Toi, cel care fosta împărat peste Hamat, înscăunat, atunci când a auzit precum că David a zdrobit a lui Hadadezer armată, la David a trimis îndată pe fiul său care s-a chemat Ioram. Acesta a plecat având poruncă să-l curteze de bine ca să-i ureze și să îl laude apoi pentru că a purtat război în contra împăratului. Hadadezer, căci Toi și a lui mereu în luptă s-au aflat, cu oastea ăstui împărat. Ioram cu el de bună seamă vase de argint, aur și aramă au dus și apoi le-a dăruit lui David, care le-a primit. Și Domnului le-a închinat așa precum a procedat cu aurul și argintul care le-a adunat fără încetare.
de la popoarele bătute în urma luptelor avute. Aur și argint el a luat din Siria, a mai prădat Moabul, căci l-a biruit. Ai lui Amon fii au venit, la rând apoi, căci i-a bătut. Aceeași soartă au avut și filistenii și Amalek și toți aceia care trec, a lui Hadadezer, cel care, părinte pe Rehob, îl are și care fosta împărat, fiind la Țoban scăunat. După ce David i-a bătut pe sirieni, el și-a făcut un mare nume, căci apoi cu edomiții în război a fost și 18.000 din a Edomului copii a nimicit, în locul care, drept Valea Sării, nume și-are. Străji în Edom apoi a pus și astfel toți i s-au supus, căci Dumnezeul o crotea oriunde și în orice făcea. Înalt slujbaș al lui David, versetele 15-18. David, cât fosta împărat în Israel, a judecat și apoi dreptatea a împărțit, poporului necontenit. Fiul Țeruiei, cel chemat Ioab, fusese așezat drept capitan al oștilor. Mai mare al scriitorilor fusese Iosafat, cel care pe Ahilud părinte l-are. Fiul lui Ahitub, chemat Tzadok, fusese așezat alături de acela care pe Ahimelec dreptată l-are și care se cheamă Abiatar. Preoții erau ei așadar, iar Logofăt era Seraia. Tot capitan era Benaia, iar Jehoiada e cel care acesta drept părinte l-are. Mai mare al cheretiților, precum și al peretiților, a fost Benaia așezat, fiind pus chiar de împărat. Fiii lui David negreșit, dregătorii au dobândit.